Și asta este partea a doua din caca slime. Slime, caca! Și ea încă se... Nu pe caiete. Și ea încă se chinuie cu slime-ul. Și a mea mi-a ieșit, v-am arătat în prima parte. Și să așteptăm să iasă și ei, nu? Dacă îi va ieși vreodată. Niciodată. Ce? Gândim pozitiv. Și a ieșit și într-un final. După vreo 10 ore, ani, secole, milenii. Ba da. Nici nu mi s-a aia de 10 ore, da? Mai și mâncat, cu duș. Slime-ul meu. Slime-ul meu. Pune-l și tu în cutiuța. Uitați! Seamănă destul de mult culorile, vezi? Da, dar tu e mai caca. A meu e mai Nutella. Da, Mai caca. asta e mici, nu pot face. Asta e mai gras. Ce face tu? Bă, Ce? dacă nu m-aș de cutie din asta am eu, numai că mică. Așa și? Și cătine. Da, ce drăguț. Nu uitați să vă uitați și la partea 1. Da. Că oarecum posibil bună să. Ce draguni? Și nu uitați să vă faceți și voi un slime, dacă vă faceți de fapt, și să-i trimiteți poze că eu am canal de YouTube. Încă. Și nu uitați de musical și Facebook și Instagram. Și chestii? Da. Deci, eu pe musical sunt Lara 31... Stai. 3110. Pe Facebook Lara Lari și pe Instagram nu știu. Ciao!